prieteni, azi vom juca Skyblock cu Blockman și să trecem la treabă. Sper să merge, fie bine tot. Hai să facem ceva. Eu zic mai întâi să facem generatorul de piatră. Da. Stai, dă-te la o parte, fac eu generatorul. Da, mulțumesc. Fac eu generatorul. 1, 2, așa. Mai întâi săpăm aici, săpăm aici, săpăm aici și aici. Săpăm aici o gaură. Să punem aici așa, stricăm asta și punem aici lava. Bun. Ce ne punem aici? Gata. Eu mai întâi mă duc să fac așa, hai că eu o să iau copacul atent și o să-l stric, iar după mergem împreună cu tine să săpăm. Bun. Eu o să tot să sap, eu o să stau și o să fac ceva cu baza asta noastră, mini-bază. Nu uitați ce mai vrei să facem în următorul episoade de Skyblock. Hai să-ți fac târnacopul. Fac târnacopul pentru tine. Stăm aici capace. Nimic locul. Eu o să mai fac locul ăsta al nostru mai mare. Da, să-l extinzi un pic, că e prea mic. N-ați târnacopul. Eu ți-l bag fix aici în interior. Ia-l din interior de acolo. Atent să nu cazi în lave. În lăvuță. Eu o să fac ceva cu copacul ăsta să văd dacă cade vreun copăcel mic. Au căzut unul. Câtă piatră? Un stack? Ei, cât se strică ăla. Ar trebui să dormim, dar nu dormim momentan. Eu să fac ceva aici. Așa, să nu pierdem pământul, că dacă pierdem pământul e grav. Așa. Și fac puțin, măresc ăsta puțin. Bun. Într-o parte acolo aici. 2, 3, 4, 5, 6. Și mai am încă 4. Da, unul rămâne în mână, las. Sper că ai săpat deja. Cât ai acolo? 10 acum. Dă-mi asta 10 și eu să-ți fac un târnacop mai bun. Bun. Fă așa. Da. Uite așa, gata, le-am luat. Eu îți fac târnacop, tu mai sapă. Prieteni, eu sunt la început și nu prea știu multe chestii despre Skyblock. Eu te-am băgat în Minecraft special, eu ți-am spus să vii în Minecraft ca alte. N-ați târnacopul, uite ți-l arunc aici, fix la picioare, sper să-l iei. Gata, l-ai luat. Bun. Dă-mi târnacopul ăsta vechi sau... Da, mersi. Da, ce mai facem? Prietenii mei, noi o să mergem pe o mică pauză ca să strângem puțin piatră și după aia ne mai vedem. Ce să zic? Hai să schimb... Tu mi-ai făcut, văd că aici 59. Hai să schimbăm asta cu lavă și ălălalt. Da, atent. Las că schimb eu, da? Da. Iau și îl pun aici. Dă-te la o parte. Așa. Apa. Apa tot o iau. Și o pun, uite aici. Da, pe subtigul. Hai, încet. Ia cu târnacopul piatra aia care stă în mijloc. Stai să le prezint cum ai mai făcut. Da, mergi acolo pe șef să nu mai cazi. Că ai murit deja odată. Da, a murit, prieteni. RIP eu. RIP Robert. Da, chiar ăsta la o parte. Ia și tu crafting table-ul de acolo. Se face ziua. Ia și piatra. Și piatra? Da, piatra tot. Bun. Ai tu târnăcop. Dacă săpăm aici una. Și așa. Dar grijă să nu cazi că aici e groapă. Da. Să iau înapoi apa. Da, dă-te la o parte.
Da. Vezi că acolo e gaură să nu carzi, da? Da. Gaura special făcută. Dă-te o parte. Așa și lava. Bun. Poți să pui în loc la lava aia, să pui pământ? Da. Gata, generatorul l-am reconstruit. Și aici să pun asta ca să nu mai apărem fix pe aia, piatra aia. Dar nu pot. Bine. Pun și aici. Tu poți să treci mai departe? Să faci sau nu știu. Ce să fac? Nu, sădește ăsta. Sădește undeva acolo. Dar eu să cresc ăsta mai departe. N-ați... Nu fix acolo. Nu acolo. Uite undeva pe aici. Bun. N-ați astea și pune-le undeva. Sper că chestul e la tine. Da. N-a și găleata să nu o pierdem, tot o pui în chest. Ți-am dat acolo să nu le pierdem. Și eu fac asta mai mare. Dacă ăsta e primul episod, băieții, dacă o să vă placă, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi o să mai scoatem un episod cu Skyblock. Momentan acum Cool Mine e la mine în vizită și jucăm fix la mine și dacă pe viitor o să facem noi o soluție să facem videoclipuri de departe. Adică el de la el și eu de la mine. Sper să vă placă. Sau o să vin eu într-o zi la el în vizită. Da, sper să vă placă videoclipurile pe care le facem amândoi. Să ne apreciați cu un like. Da, și Linkul va fi la amândoi în descriere. da. Vezi, eu măresc asta. Ai toți ceva sau n-ai N-am, deloc? n-am. O să Stai să pun crafting table-ul. Va trebui să facem piatră să ne ducem la unul dintre insulele astea. Am pus și crafting table-ul. Da? Dar eu am mărit insula cu un bloc. Trebuie să ajungem la insula asta? Da, Bun. insula aia să Deci la asta trebuie să ajungem? Da, uite la aia, stai să arăt eu. Uite la aia acolo. Da, bun. Bine, hai tu mai sapă. Eu mă mai gândesc ce să fac. Sper că ai târnacop, că-ți fac eu. Am. Bine, fă tu târnacopul. Gata, prieteni. Aici am făcut, am continuat din câte blocuri ne-am mai rămas spre săteni, dar eu mai bine era să mergem spre cactusul ăla. Acolo este un chest. De mai departe, parcă. Nu știu, hai mai întâi să mergem spre ăla. Spre ăsta unde am zis eu. Pun eu aici câteva blocuri. 1, 2, 3, 4. Stai că o să fac eu aici. Continui, dar atent, da? Da. Atent și stai pe shift. Dă-mi târnacopul, eu să mai sap puțin. Bun. Nu. Stai. Jos, așa, eu ia târnacopul. Am pus aici niște trapdoor-uri ca să nu se ducă că itemele jos, că aici avem gaură. Special am făcut gaură ca apa să nu plece mai departe și să se transforme în obsidian. Eu o să tai aici și o să iau. Poate pe viitor vom face un generator de piatră mai bun, în care va trebui doar să ții apăsat. Cu uneori trebuie să dai drumul de pe buton. Așa. Sper să ne apreciați cu un buton de like. Vezi că am făcut o gafă. Ce gafă? Las că vin eu și scot. Am făcut și eu 13 blocuri. Vom face asta pe viitor, îl facem de 3 blocuri și o să punem și gard ca să nu mai cădem pe jos, știi? O să avansăm. Și va trebui Prieteni, o să avansăm în timp. va trebui să-l luminăm, că dacă nu... Dacă pun eu. Lasă că pun eu.
Bine. Eu mă duc să fac asta mai mare. Eu mă duc să continui spre săteni. Bine. Vom face pe viitor o fermă de zombie sau de moburi ca să avem iteme și de la el să ne cadă, de la ei să ne cadă și o să ne cadă level. Da. Dacă o să vreți videoclipuri mai lungi, să ne anunțați. O să vedeți cât de cât va fi acest videoclip și ne veți anunța în comentarii dacă doriți videoclipuri mai lungi. Și mai bune. Se noptează, păstrează-ne 2 sau 4 blocuri, nu. Păstrează blocurile care le ai acum. Pune blocuri și păstrează blocurile care le ai. Sau stupăm aici, vină cu. Eu mă duc în apă, repede în apă. Nu. Ce faci? Sari. Gata. Mhm. Am astupat apa. Căcat ce am făcut. Nu mai avem apă. Bravo. Ce să zic? Ai făcut o treabă minunată. Da, prieteni, mergem pe o scurtă pauză să facem apa asta, să vedem ce facem. Și asta. Hai că ard, ai grijă, hai itemele. Unde? Bun. Bravo. Da, fix pe copacul ăsta m-a apărut. Unde sunt itemele? Ai păstrat toate? Da, le-am luat. Hai că eu iau copacul. Ia, strică ăsta deasupra copacul, verdeața asta, să vezi dacă îți cade un copăcel. Ah, bine. Cum ar avea verdeață? De ce nu schimb din asta două? De ce nu schimb din asta două? Nu. De sus. Gata. Oh, a căzut unul. Hai să vedem dacă mai cade vreunul. Oh, a căzut încă unul. Avem 2. Trei. Hai să sădim aici. 1. Dă-te. Aici. 1, 2 și 3 aici. Dar pe ăsta 4 avem. Aici 1. Aici 1. Da? Aici? Bun, prieteni. Prieteni, cam atât pe acest episod. Nu uitați să apăsați butonul like. Da? Da, și să vă abonați La ambele canale, link-ul o să le aveți în descriere și nu uitați dacă luăm la acest videoclip 5 sau 10 like-uri, iese următorul episod. Și nu uitați cu comentariul care va fi cel mai bun va apărea în videoclipul următor. Da? Deci a fost Blookman și Minecool, da? Da. Cool Mine. Da. Nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați.